Consult Investment este partenerul tău de încredere pentru proiecte de finanțare cu fonduri europene, având o experiență practică de peste 20 de ani. Cu o echipă dedicată și expertiză dovedită, compania oferă soluții personalizate pentru afaceri din întreaga țară, indiferent de complexitate. Consult Investment acoperă o gamă largă de domenii: producție, prestări servicii, energie regenerabilă și protecția mediului. Fie că dorești finanțare pentru achiziția de utilaje, echipamente, tehnologie avansată, panouri solare fotovoltaice sau baterii de stocare, Consult Investment gestionează întregul proces. De asemenea, compania realizează proiecte pentru construirea de spații de producție sau servicii, adaptate nevoilor fiecărui client. De-a lungul timpului, Consult Investment a colaborat cu unele dintre cele mai mari companii din România, finalizând cu succes proiecte de peste 100 de milioane de euro. Acest lucru a contribuit semnificativ la atragerea de fonduri europene în România și dezvoltarea mediului de afaceri local. Dacă vrei să afli ce opțiuni de finanțare sunt potrivite pentru afacerea ta, Consult Investment te invită la o discuție concretă, axată pe nevoile tale. Pentru detalii, accesează www.consultinvestment.ro sau contactează-ne la Office HR Consult Investment Pro, fonduri UH Consult Investment.ro, Research Consult Investment.ro, ori la telefon 70 859 725.